se lucrează la roata electrică sau la roata care se învârte la picior, tot cu mâna se lucrează și cu tiparul din cap care îl ai. Și să folosești o argilă plastică ca să fie ușor de modelat și fixăm modelul, de exemplu, care îl vrem, îi dăm o măsură care știm noi că trebuie să aibă, îl facem și după aceea să dă forma. Nu este niciun tipar, nici nimic, tot tiparele sunt în cap. Sunt a treia generație care produce ceramică tip cute din Botoșani. Am preluat-o de la generațiile care astăzi nu mai sunt, dar ne-a lăsat moștenire frumoasă. Este ceramica tip cute, care am îndrăgit-o de când am terminat școala de artă și o lucrez de 50 de ani. Am învățat-o de la familia Buțerchi și după aia de la familia Corneanu și astăzi o lucrez împreună cu familia și lucrăm ceramica tradițională care reprezintă zona Moldovei. Suntem singurul atelier rămas care mai are viață și producem o ceramică și decorativă și utilitară. După ce s-a făcut la roată, se pune pe scândură, se pune pe raft, se lasă să zvânte și apoi se dă stratul de caulină. Este o ceramică care se deosebește față de altă ceramică prin tehnica ei de lucru. Ea se deosebește prin culorile care le folosim, numai verde, galben și maro, iar decorul se face prin zgrafitare cu decor naiv. Și ne inspirăm de tot ce ne înconjoară. Și, de exemplu, facem ca decor poștașul, care astăzi mai puțin funcționează cu trăsura, cu docarul. Noi îl păstrăm pe farfurie să amintească lumea că nu numai la telefon o ținut lumea legătură, ci și prin scrisori. Caut să fac decorurile care se întreabă cel mai mult, sunt cel mai apreciate. De exemplu, sunt cu trăsura, care reprezintă dragostea între femeie și bărbat, dresorul de urs, violonistul cu bețiva, așa-s mai inostime, vesele. Le place lucrul ăsta așa. Și acum o să vă fac alt decor. Aici e un urs care e dresat și cântă la vioară. Și ăsta e dresorul. Ce ați făcut? Și încă am lucrat încetul ca să vezi. În viața asta mea, atelierul ăsta de ceramică s-a mutat de 4 ori. Acum este cuptorul electric, dar până s-a pus pe picioare dura un an de zile de pauză de lucru. Și prima dată când am făcut o pauză așa de mare, mă gândeam când am apucat de dezgrafitat. Bai, de acum încep de săptămâna viitoare, ori să mai știu, ori mai țin minte decorurile, că eu nu le am pe un album, pe ceva, eu le am pe creier. Și îmi venea de acum la mână decorul să le fac și mă trezeam că le făceam și mergea automat. După ce vine zgrafitată, vine lăsat la uscat să se usuce 99% și o punem la ardere. Astea până aici sunt la prima ardere. Aici în jos sunt produse glazurate pe a doua ardere.
Vedeți că noi le ardem împreună. De 2 ore la 970 de grade, ca să fie rezistente, să avem o calitate bună. După ce le scoatem de la prima ardere, le decorăm. Asta e culoarea verde, care o punem. Sunt culori naturale, care folosim și culoarea o să tracționeze cu glazura și atunci o să se facă verde, o să facă galben și maro. Strachena este strachena printre strachena. Asta e o strachena mai de lux. Ăștia zice că sunt colți de lup. Se face și pe vasele cele mai vechi, romane. Ceramica noastră are culorile un pic mai... Trebuie să se scurgă culoarea. Nu să rămâie cum pictează pe altă ceramică și trebuie să rămâie așa fix. Și glazura la fel, că trebuie să fie o altă rețetă să-i dea drumul să curgă la culoare. E un joc de culoare care îl face focul cu glazura. Asta acum e pregătită pentru a merge să fie glazurată și să o punem la a doua ardere. Ficiorul meu cu treburile lui m-a lăsat pe mine cu toate. Asta e glazura care acoperim acum vasul, îl amestecăm bine să fie uniform. Așa sunt glazurate și după aceea sunt puse la cuptor. Glazura asta o să se topească la 950 de grade și o să devină transparentă și culorile o să fie verde, galben și maro, un pic de roșcat. Nu se dă cu glazură pe fundul vasului, acum se vede bine și văzut și acolo, asta e o glazurată uscată și în cuptor când se așează, vedeți, ele nu se lipesc una de alta. Când se topește glazura asta și când se răcește, sudate și nu mai e ce să-i faci. Și ele nu trebuie să se atingă una de alta la a doua ardere. Acum așteptăm 8 ore să ardă și după 8 ore oprim cuptorul arderea și mai lăsăm încă vreo 8 ore să răcorească încetul, treptat. Și după aceea deschidem cuptorul, să răcorește mai bine și le scoatem afară și le punem la vânzare. Noi, de exemplu, când lucrăm, acum am 80 de farfurii din astea. Și în astea 80 de farfurii trebuie să fac 10-12 decoruri. Și atunci caut și mă gândesc ce să întreabă mai mult. Dacă, de exemplu, am făcut comandă cu păunul, multe cu păunul. Păunul care ne reprezintă, noi avem și pe sistema județului. Și dacă el vrea să-i fac 100 cu păunul îi fac. N-am să fac, cum spuneți, cu telefonul și să mă semnez și să-i dau. Nu, asta nu o să fac. Dacă m-aș lua așa, ar trebui să fac extraterestri și OSN-uri, dar nu. Cine vrea ceramica Ticutei, trebuie să păstrăm tradiția care este și să facem tot ce ne înconjoară în stil naiv, cum este ceramica, să păstrăm culorile, le mai modificăm dimensiunile, căutăm să le facem după cerința care este pe piață. Noi din Lut venim și în Lut ne ducem. Sper din generația de copiii mei care lucrează să apară și alți care să învețe, chiar dacă nu e din familia mea, că eu când n-am început din familie, am început din dragostea pentru ceramică. Vă iese de 2 ori același desen sau același migală? După 50 de ani n-am încercat cu ochii închiși, dar cred că
De ce am eu dragostea asta așa mare? De ce țin eu așa mult la ceramica asta? Vedeți, oala se face ca și omul. Dumnezeu a creat și chiar ne spune că dintr-un boz de lut ia ființă vasul. Dumnezeu ne reprezintă și pe noi ca vas. Olarul îi dă forma care vrea, cum Dumnezeu ne-a dat forma nouă. Și după ce e un pic întărit, ia botezul cu stratul ăsta alb. După aceea începe să își ia forma de decoruri, aici arată frumusețea omului prin ce face, cum se comportă. După aceea îi trebuie un timp de uscare, ca de creștere și după aceea intră în foc în încercările vieții. Și eu le văd ca un curs a vieții unui om. Trecând și prin foc, trece prin două focuri. Omul nu trece printr-o singură încercare, trece prin mai multe în viață, însă trebuie să treacă biruitor, adică să creadă că trece și o să vină iar soarele, o să fie întuneric tot timpul și ea are strălucirea numai prin foc. Un om fără încercări nu o să aibă valoarea, nu știe să prețuiască și să se puie în valoare, numai trecând pe încercări. Și de asta se aseamănă foarte mult omul cu ceramica. Și de asta eu o iubesc și caut să o prezint și să o fac așa să fie plăcută pentru și că pentru mine reprezintă ceva, aproape ca un lucru sfânt. Nu un lucru sfânt, dar e ceva care ne reprezintă. Pun suflet la ceramica asta foarte mult. N-aș vrea să-i pun atâta suflet. Dar totuși îi pun. Sunt cu prea multă grijă pentru ea. De multe ori mi-am neglijat alte lucruri, poate și pentru copii și m-am ocupat de ceramică. Dar nu-mi pare rău. Pare rău. Lăsați ceva. Cred că fiecare om trebuie să lasă ceva în urmă. Indiferent ce face, să facă cu dragoste și cât mai bine. Și să fie plăcut. Prin felul cum se face, felul cum lucrează, cum se comportă, contează foarte mult. Omul trebuie să degajă o căldură sufletească și prin ce face și cum trăiește cu cei din jur.